tot ce aduni omul în grabă, și-ai vrea să fii tot mai bogat. Te-ai întrebat măcar o dată că tot ce aduni cu atâta grabă este al tău cu adevărat? Te-ai întrebat măcar o dată că tot ce aduni cu atâta grabă este al tău cu adevărat? Nu vezi că tot ce adună